Bine v-am găsit aici Volcan cu Nova 3 pe tableta mea. Haideți să vedem ce FPS-uri scot. Mai întâi să facem setările. Sper să meargă ca lumea. Și hai să vedem. După cum se vedea, am modificat UI-ul, interfața, mări rezoluția, schimbând density DPI și se vede ca și o tabletă de 9 inch, ea fiind doar de 7, se vede că e cât mâna mea. Și dacă nu mă înșel, deja s-a încărcat. Sper să fie că o să deschid și FPS-ul. Mamă, se mișcă super. Mamă, deci e super. Mamă, deci FPS-urile, cred că 60 de FPS-uri, mamă. Mamă, cât de bine se mișcă. Mamă, a luat și iPad Transformer, dacă nu mă înșel. Wow, awesome. Awesome. Wow, dar ce bine să-mi băgăm un FPS meter. Chiar sunt curios să văd. Nu vine să cred, frate. Ia să vedem. ...40, 30, 40 constant. Moment foarte bine, deci se mișcă superb. Mamă! Deci 50 de FPS-uri, nici Samsung Galaxy S n-are atâta. Da, 40-50. Foarte frumos. Cam atât cu review-ul, se încheie aici. Și revin pe YouTube. See ya!